dacă Tudose îl propune pe Grindeanu la șefia ANCOM, îl propune pe Grindeanu care era să bage PSD-ul în opoziție, care era să-l dezintegreze pe Dragnea fără icre, înțelegeți? E ceva ce ne scapă, adică, dom'le, ori este securist, nu scapă nimic. Ori s-a turnat de putere și era să întoarcă partidul cu fundul în sus. Viitorul adică sună bine. Sunt niște lucruri aberante, aberante. Acuzațiile care au venit către Grindeanu în sensul ăsta de apartenență la niște grupuri de-astea, cum să zic, ușor misterioase, cu tentă... Hai mă, ce e misterios în România când securitatea e la față, zău așa? Bine, deci atunci bine. Atunci e bine, nu? Sau cum? Nu e vorba că e bine. Tânărul politician Sorin Grindeanu, fost prim-ministru, a avut două căi, două posibilități în acest moment. Prima, aceea când i-a fost oferită funcția de ministru al dezvoltării, nu, de Tudose, după demisia doamnei Șaidec, dânsul a spus nu. Asta ar fi însemnat că ar fi intrat în politica de nivel înalt, activ, în partid, cu un viitor politic, zic eu, promițător pentru Sorin Grindeanu, care are caracteristicile necesare. Bogdan, tu vorbești despre Grindeanu sau despre noi acum? Despre Sorin Grindeanu. Păi da, despre noi vorbește. Și cealaltă posibilitate a fost, ieși din politică, te duci la acest post bun, exact cum spui, nu? Adică 10.000 de para pe lună, ești băiat. Plus Geneva, plus nu știu ce, că acolo e sediu central la ANCOM-urile europene, deși Elveția nu e membru, dar nu știu de ce e pe acolo, e bine, ca să spun așa. Și omul, practic, iese din politică în acest moment cu acest post. E inginer electronist, e ce trebuie să fie. Eu pot să cred dacă îl propunea liberalii, dacă propuneau liberalii pe Grindeanu postul ăsta, aproape că ziceam, doamne, e normal să fie așa. A fost un lider social-democrat care a zis despre Dragnea că sucește și învârtește lucrurile. I-a acuzat pășa de la PSD că bat câmpii, că au încercat să sugrume economia României, că au încercat să ia măsuri care mai de care mai înapoi, dacă n-au fundament economic. Deci i-a făcut praf pășa de la PSD. Cât timp s-a atârnat Grindeanu de putere, în timp ce ăștia nu mai știa cum să-i mai dărâme scaunul, că nu mai pleca, da? PSD-ul a avut un deficit de imagine uriaș din cauza acestui eveniment. Dom'le, să vie acum aceeași administrație. Să-l iei pe Grindeanu de unde? De la Timișoara, să-l aduci la București, șef la ANCOM. Și tu care ai spus despre Grindeanu că ți-a adus de servicii, că nația, că da, interesele... Da. Și PSD-ul. Deci și PSD-ul își rezolvă astfel problema. Păi tot, dar despre noi e vorba. Adică mie, eu când să-l cred pe Dragnea? Când îi zice omul ăsta că e mafiot? Dragostea. Sau când îi spune că să-l pună șef la ANCOM? Când a fost vorba despre noi aici? E, asta e culmea. Păi, uite, noi aici la ordinea zilei o să vorbim despre noi acum. Nu o să facem jocurile unor politicieni bezmetici care azi spun una, mâine spun alta și noi trebuie să luăm de bun tot ce spun. Nu luăm de bun ce crezi în zona asta. Doar atât. Practic, astăzi Sorin Grindeanu iese din politică într-un post, într-o sinecură din asta, într-o parașută de aur. Și cu asta basta, se închide. Alminter la Timișoara, el putea să fie mereu o alternativă. Eu mă întreb dacă senatorul lui Adrian Suțuianu, care totuși e altă stofă, e un om echilibrat și un om cu multă experiență, nu îi se oferă și lui ceva. Tocmai pentru a nu exista niciun moment posibilitatea ca el să devină un lider autentic al PSD. Mă întreb. Păi, cu tot respectul, înseamnă că președintele Dragnea își bate joc de oamenii care cred în domnia sa. Adică eu am crezut că mi-a zis că Grindeanu este și oricum nu mi-a plăcut deloc gestul lui Grindeanu. Adică, dom'le, când partidul îți retrage sprijinul politic, te-ai dus, asta e regula în politică. Dar după ce ai spus ce ai spus, cum să-l iei? Adică, dintre toți specialiștii în comunicații din România, pe mai bine îl pune pe Marcel Opriș, care e pensionar, înțelegeți? Tu ai o problemă cu Dragnea sau cu Grindeanu? Eu am o problemă cu felul în care oamenii ăștia tratează electoratul. Care electorat e chemat din 4-4 ani să-i aleagă și omul uită ce a zis Dragnea despre Grindeanu. Tocmai de asta suntem noi la ordinea zilei și pe aici, pe la Antena 3, după să mai aducem aminte oamenilor. 11 luni de la câștigarea alegerilor, Dana, cum crezi că ne tratează oamenii care au câștigat alegerile? Să spunem, dau un exemplu la întâmplare, legile justiției. Acolo nu te simți ofensat? Ba da, desigur, dar asta era alt subiect. Adică eu nu e alt subiect, e același subiect. Adică nu ești luat în seamă. Poate o să mai fi luat în seamă în 2020. Ce se face? Sări și noi pe aici. Domnul Dragnea, vedeți-ne numai și pe noi aici. Adică, uite, zicem și noi lucruri. Doamna Cătăniciu, cum vedeți propunerea asta lui Tudose? Ca Grindeanu să fie șef la ANCOM, deci peste comunicații, peste autoritatea asta care se ocupă de comunicații,
10.000 de euro pe lună, Grindeanu ăla care destabiliza coaliția și era cât pe ce să vă trimită în opoziție pe toți. Deși câștigaserăți alegerile, tocmai ce le câștigaserăți. Era cât pe ce? Era cât pe ce, da. Aveți dreptate. N-a lipsit mult. Păi ce să înțeleg, doamna Păi nu, dar mie îmi place că Tâncean se duce și atacă la Curtea Constituțională ca să scape pe Dragnea de Belina, înțelegeți? Dar Dragnea... Ca, deci vedeți asta ca pe un fel de, dom'le, îi dăm asta lui Grindeanu ca să tacă sau ca să ce? Adică ce putea să facă Grindeanu de la Timișoara? Ce putea să păi facă? Acum, vedeți și dumneavoastră, se continuă reevaluările. Oamenii sunt reevaluați, așa cum spunea și domnul Chiriac. Sau este un gest de frondă? Trimis. Adică e un soi de zvâc al premierului Tudose, se arată lui Dragnea că oricând niște băieți importanți în PSD, cum ar fi păi Tudose, prim-ministru, Grindeanu, fostul președintele prim-ministru, Lancom, din câte știu eu, se votează în plenul reunit al Parlamentului, Cameră și păi Senat. Păi și n-aveți majoritate? Este... Păi asta spun, majoritatea bănuiesc că totuși încă o controlează domnul președinte Dragnea împreună cu domnul președinte Tăriu.